Ei, bună seara. Cineva mi-a spus ce beneficii ai să te biserică? Dacă totuși te duci la biserică și te-ai botezat, ce beneficii ai? Cu ce te ajută biserica? Și mi-a zis cineva că ceea ce vorbesc pe TikTok nu e ok și că mă cred, nu știu, iar trebuie să-mi șterg TikTok-ul pentru că ceea ce fac nu ajută. Ai bine, poate nu ajută pe Howie, pe acea persoană, dar cu siguranță ajută pe alte persoane. Pentru că ceea ce fac eu nu este ideea mea că m-am trezit din pat și wow, hai să, știi? Nu, este o viziune foarte, foarte mare a pastorului nostru. Și așa cum Iisus zice că totul se cunoaște după rod, văd rodul pastorului nostru, că sunt milioane de oameni salvați datorită acestei idei. Adică, mulți oameni folosesc TikTok, YouTube, Facebook pentru anumite chestii, pentru a promova, să zic, yoga, pentru a promova, nu știu, psihologi, chestii de genul ăsta, pentru a promova tot felul de chestii. Atunci, eu, ca creștin, de ce nu pot să folosesc Facebook-ul sau TikTok sau alte platforme de socializare pentru a vorbi despre Dumnezeu? De ce e așa contragen? De ce? Pentru că a vorbit de... Ok, nu știu ce planuri are mică, dar cam greu să fac clip cu ea aproape. Că vorbesc de Dumnezeu, într-un fel, ajută. Adică ajută, El este salvarea, este eliberare și dacă un creștin nu ar vorbi de Dumnezeu, atunci care ar fi scopul unui creștin pe pământ? Așa. Și dacă un creștin nu ar vorbi de Dumnezeu, o persoană, scuzați, o persoană care nu știe de Dumnezeu nu ar afla niciodată. Ok. Creștinul, de ce cântat din gură? De ce cântam din gură ea tații și când vorbesc ea vorbește? Ok. Creștinul este Biblia omului necredincios. Deci este nevoie de mine, de tine și de alții care cred în Dumnezeu să vorbească de